Ok, acum mă gândeam mai 100 de ore să mă joc. Nu asta. Ăsta. Pentru că ziceți că e preferatul meu. Deci, mă fac pe placat. Pe plac, de fapt. Era să cad. Dar nu nimic. Că era iară să cad. Nu-i mică. Fetele râse. Aia. Am crezut că e aia reală. Dar n-are codița și aia cornițele de vacă.
acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de un like, subscribe și clopoțel. Și dacă mai vreți ceva, scrieți în comentarii. Eu o să vă răspund. Pa, pa!